Pandora. Grow Beats. Ana, dacă nu eram eu, era vai de tine. Dacă nu eram X, cine-ți mai dădea teroare? Bă, cineva îți mai dădea valoare. Uită-te că ui și Barbie. Dise să e mai mult pentru Barbie. Bă, Barbie, uită-te la mine. Ți-am făcut-o, ți-am mulat-o de la tine. Du-te, mă, de aici, că ești proastă fără mic. Du-te, ia-ți un parfum, pentru că puțe fum. Uită-te la moca ta și câinele meu e mai fain decât tine. Ia-ți un parfum, pentru că puți afum. Ana, scuze că am scos piesa. Asta e mai mult la Barbie. Barbie, du-te, mă, de aici, că puți afum. Pa, pa, puta.